Hai mai repede că vine clientul la 4. Așa. Una mai rar. Ce faci, măi? Ce să face? Schimbăm și asta aici. Să reparat asta aici? Asta așa vom lua toată ziua asta. Băi, să vină Dan mecanic cu astea. Ce Dan, mă, Dan? Ce Dan, mă, Dan? Să vină mecanic. Hei, ce faceți, mă? Puneți mâna pe sunetul! Gata, șeful! Hey, la-ga-da-dum, ga-dam-da-da-da-da, shoo-doo-dum-da-da-dum. Hey, baby, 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 baby. Nu asculta pe mama mea când spune ea că nu te vrea. Daga, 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 dar cum aș putea să te rănesc când tu știi că te iubesc? Bésame, mi amor, te iubesc și te ador. Bésame, mi amor, pentru tine mor. Bésame, mi amor, te iubesc și te ador. Bésame, mi amor, pentru tine mor. Florin și mine cântă pentru voi, da. Câștigă inima mea dacă stau bine și mă gândesc. Ca tine prin lume nu găsesc. Lume nu am să găsesc. Sunt sincer și recunosc ce vrei. Recunosc că mor de ochii tăi. Bésame, mi amor, te iubesc și te ador. Bésame, mi amor, pentru tine mor. Bésame, mi amor, te iubesc și te